Bună ziua! Sunt astăzi la dumneavoastră în ospiție, suntem în campanie electorală. Eu din bani personali, în toți anii ăștia, în sate și în orașele din raionul Florești, am donat 1.700.000 de lei. Bani pentru care am achitat taxă, bani care i-am câștigat oficial. Ați văzut că din 2015, când am devenit primar, am început să modernizăm piețele. Primăria din Bălți este cea mai transparentă. Pensionare gratis merg nu doar cu troleibusul ca la Chișinău, dar la anumite ore dimineața și seara merg gratis cu rutierele. Am arătat la o țară întreagă ce înseamnă să ai grijă de oameni pe timp de pandemie. Piscina din Bălți pentru copii este cea mai bună în Republica Moldova și multe alte lucruri. Era nevoie ca să dăm peste mâini la toți cei care au furat Bălțul până în 2015. Și astăzi acest lucru vreau să-l fac la nivel de țară. Noi avem nevoie astăzi să curățăm tăci ține de culoașe la președinție. Noi trebuie să curățăm cel mai corupt parlament. Și știți foarte bine că la noi lumea muncește cineva pe deal cu 2000 de lei, dar deputați în parlament se vând cu sute de mii de euro. Pe lângă președinție, guvern, parlament, eu creez departamentele de tineret, la care invităm tineri jurnaliști, tineri blogeri, de problemele și promovarea tineretului trebuie să ocupe tineretul. Asta e punctul meu de vedere. Noi astăzi trăim într-un haos total și eu înțeleg că aceste fără de legeri trebuie scoprite, că cetățenii vor reguli și eu o să o fac. Pe data din 1 noiembrie trebuie de mers de votat pe cine doresc dumneavoastră, numai nu votați pe cei care v-au furat, cei care v-au mințit sau pe cei care s-au bătut joc de țara asta până acum, ar zbac joc de astăzi. Votăm Renato Usatăi, candidatul numărul 1 în buletinul de vot.